Salut! Așa cum v-am promis, un alt video vom face astăzi despre miopie. Despre miopie. Pentru mine este unul dintre subiectele foarte importante pentru că văd zi de zi în clinică pacienți care ies din cabinetul lui Alexandru absolut terifiați de faptul că copilul lor are miopie. Cum sunt în cabinet pacienții? Daniela, din fericire, a cunoaște la nivel teoretic, dar și practic cum vede un miop sau un slab văzător, este o foarte mare diferență. Miopia se caracterizează printr-o vedere mai scurtă sau diminuată la depărtare, dar și la aproape în cazul unei miopii forte sau complicate cu modificări și pe fundul de ochi. Puțină istorie, la naștere cam 5% din copii sunt miopi și către vârsta adultului tânăr devin 25-30%. Deci rata transformării ochiului din hipermetrop ușor sau emetrop în miop este una teribil de mare, adică un 25% categoric. Cu alte cuvinte, la vârsta de 18-20 de ani, din cei 4 copii care erau oarecum sănătoși, unul devine miop. Într-adevăr, nu miopii mari și foarte mari, dar miop, adică copilul sau individul nu vede la distanță. Nu vede la distanță și are nevoie de ajutorul nostru sau ajutorul optometriștilor. M-ai întrebat ce spune sau ce simte părintele. Bine, am văzut și eu câteva cazuri în care din întâmplare părintele, în primul rând, și știu că rămân părinții... Este jenat. Da. Lui, părintele jenat trece pentru că n-a venit la timp sau exact. De ce este jenat? Părintele trece printr-o fază destul de grea de acceptare și probabil în mintea fiecărui părinte care îi dau această noutate trece ca și un flash. Unde mi-a fost capul, de ce nu l-a îndus. Începem și... Știu că una dintre replici, scuză-mă, este vai, dar nu mi s-a plâns niciodată. Da, asta e o scuză și este probabil cea mai frecventă reacție. Ce se întâmplă? Copilaș, introvert, cu minte, nu răspunde neîntrebat, nu întrerupe părinții. Deci copilul probabil cu probleme mai vechi, da? S-a limitat sau s-a autolimitat la lumea lui, mai are noroc și de niște părinți mai totalitari, stai în banca ta, nu vorbești până nu-ți spun eu. Copilul merge la școală, mai mititel, mai micuț, mai firav, unde se așează? În prima bancă, mai aproape de doamna învățătoare, modelul de acasă continuu la școală. Și uite așa, trec ani, la aproape vede să copieze foarte bine. Vederea este excepțională la miop. Apropo, cei mai buni bijutieri, vederea la aproape este. Da, cei mai buni bijutieri și țeasornicari sunt pacienții cu miopii nu foarte mari, miopii mici înspre medii. Închidem paranteza. Stă în prima bancă, copiază. La o distanță de câțiva metri, 2-3 metri, are suficientă vedere pentru a putea copia de pe tablă și a transpune în caiet, din carte știe și vede să citească, de pe telefon are nicio problemă, da? Și atunci Trec ani. Copilul stă în banca lui, tot în prima sau poate într-a doua. Ei, și în clasa a treia, patra apare problema, s-a început rotația copiilor și a ajuns oarecum printre ultimele bănci, nu mai văd nimic. Unde ți-a fost capul? Bineînțeles că copilul e vinovat, dar repet... Nici aici nu apar dureri de cap sau nu știu... Destul de rar. Un lăcrimat, un disconfort, dacă miopia este combinată și cu un astigmatism, poate și ușoară durere de cap, dar oarecum acolo, în limitele normale. Mai are și zi proastă copilul, s-a concentrat sau scuza imediat apare, a stat prea mult pe telefon sau la calculator, așa trebuie să înveți. Uite, așa se întâmplă. Deci, Să înțeleg, scuză-mă,
să înțeleg că introverții sunt mai predispuși să facă miopie. Eu mă gândesc din punct de vedere psihologic. Deci un copil cu minte și care stă la locul lui față de un nici de cum, cu toate că s-a demonstrat că miopii sunt mai inteligenți decât emetropii, deoarece dezvoltă mecanisme suplimentare de compensare a insuficienței vizuale. Se folosesc mai mult de câmpul vizual periferic? Da, deci povestea aia că ochelariștii sunt mai deștepți are și un substrat adevărat. Da. Nu cunosc că... Este un subiect de care o să mă interesez, pentru că dacă la hipermetrop spuneai că sunt irascibil, eu zic că dacă o demonstrăm sau dacă o demonstrez, e o teză de doctorat foarte bună. Subiectul este foarte interesant. Dar vreau să mă întorc din nou la părinții șocați când ajung și li se spune că copilul lor are miopie. Una dintre întrebările care ți se adresează în cabinet este: din ce cauză a apărut miopia? Sunt sigură că asta te întreabă. Pentru că nimeni în familie nu poartă ochelari. Da. Acum, întrebarea are mai multe etaje sau mai multe direcții de discuție. Voi începe cu puțină statistică. 5% sunt copii cu miopie congenitală din părinți, din bunici, din străbunici. Deci argumentarea, da, fie pe patern, fie pe latură matern. Apropo, fetițele sunt mai predispuse și evoluția miopiei la fetițe este una puțin mai agresivă. Faptul că părinții nu poartă ochelari sau se consideră că sunt perfect sănătoși și văd excepțional, pentru mine personal nu înseamnă absolut nimic. Un părinte cu o vedere de un 50-60% fără carnet, persoană care n-a mai mers la oftalmolog, se consideră că vede foarte bine. Cu o vedere de 50-60%, o persoană medie statistică se descurcă în majoritatea situațiilor. Cazurilor chiar am făcut și în cabinet câteva testări random. Haideți, veniți dumneavoastră sau veniți dumneavoastră. Cu părinții, nu? Cu părinții. 1 la 5 aveau și ei probleme, cu toate că se considerau și îmi spuneau și mie, nu m-am gândit niciodată. Ok. Deci, cauzele ai întrebat, 5% congenitală. De fapt, alungirea ochiului, care începe din prima zi de viață, nu se oprește programat. Uite, până aici, gata. Ai rămas cu un plus 1,25, plus 1,50, care ar fi o mică rezervă ca să ai o vedere bună până în prag de 45-47 de ani, să nu mai poți niciodată ochelari. Nu, ochiul crește în continuare. Supra-solicitarea vizuală și copilaj de 1 an și sau 2 cu telefonul aici, pot spune cu o certitudine de peste 90%, va fi un copil miop, chiar dacă s-a născut sănătos la naștere. După OMS, după 2050, rata miopiei va fi circa 50%. Rata globală. Și revenim iar la sfatul în momentul de față este 25. Deci activitățile de aproape duc la oboseala vizuală, apariția pseudomiopiei, spasmului de acomodare, care la rândul său se transformă în miopie. Îmi cer scuze că am intervenit, dar le-ai mai dat sfatul într-un alt video: nu dați copiilor telefoane și tablete de la 1 an, 2 ca să stea cu minți. Domnul doctor nu mănâncă, domnul doctor nu ascultă, domnul doctor spuneți dumneavoastră. Păi, întrebarea acum e, când nu aveam tablete și telefoane, cum ascultau copiii și cum mâncau? Da. Eu am observat o tendință, sunt destul de vechi în specialitate și parcă ori sunt eu mai atent, ori într-adevăr s-a schimbat oarecum profilul psihologic al părintelui. Copiii nu mai au autorități. Copiilor nu le e mai frică, nu neapărat frică, respectul. Copilul nu mai știe de nu se poate sau se poate, dar în condițiile astea. Copiii sunt răsfățați. Da.
Copilul, da, trec prin niște faze jenante, adică eu și ca părinte mă simt destul de prost. Să-i spuneți dumneavoastră, domnul doctor, că de dumneavoastră ascultă. Păi dacă ai ajuns să-mi spui lucrul ăsta, îmi pare rău, dar poate că ar trebui să vă ia așa acasă să spuneți. Nu te văd bine peste 10-15 ani când copilul va dori cel mai scump model de telefon sau cea mai scumpă tabletă sau cele mai scumpe haine. Nu, copilul trebuie să știe, dă limite. Limitele le stabilim noi părinții. Copilul ne manipulează, copilul ne joacă pe deget. Dacă... Te rog. O altă întrebare la care ar trebui să răspundem și pe care o aud de multe ori, mai ales de la părinții copiilor miopi, va trebui să poarte întreaga viață ochelari. Și mai am una foarte importantă, dar vreau întâi la asta să... Dacă vorbim despre o miopie diagnosticată corect, zic da. Nu neapărat ochelari, corecție optică. Corecție optică presupune și corecția cu lentile de contact. Și dacă vorbim despre toată viața, vorbim în termeni generali. Da, o perioadă de timp sau înspre toată viața. După vârsta de 20-22 de ani, în anumite condiții, miopul cu miopii nu foarte mari, miopii mici și medii, neagravate, pot fi operați. Nu sunt adeptul, dar e o altă temă de discuție. Și răspunsul este da, dacă a fost o miopie corect diagnosticată. De aici vine următoarea Dacă a fost întrebare. o pseudomiopie, unde copilul este cu unitatea acuitate vizuală, am zile trecute un caz similar. Copilul vine cu ochelari de minus 1,50 și la panou fără ochelari îmi citește unitatea sau 5 pe 5, vederea este foarte bună, ultimul rând de pe optotip, noi nu putem discuta despre o miopie. Este o pseudomiopie tratată cu niște pseudo-ochelari. Bun, și țin minte și eu cazul de săptămâna trecută, la care după cicloplegie a fost cu refracție pe plus. Deci 1,50, da. Deci copilul era absolut sănătos și de 6 luni purta niște ochelari care nu aveau ce căuta. Uite, pe care nu și-i dorea, și le purta de obicei. Uite, în cazul unei pseudomiopii, într-adevăr, s-ar putea lua o anumită etapă a vieții să nu-i mai trebuiască ochelari, acum am fost ironic. Da. În cazul în care îi sunt prescriși prost ochelari. Nu spun prost sau bine, nu au fost indicați. Adică nu aveau indicații. Dacă fiecare greșeală am plătit-o cu $1, ochelarii neindicați nu s-ar mai face. Bun, sau am fi mai atenți, mai selectivi în a decide a recomanda dispozitivul sau nu. Proteza. De fapt, ochelarii sunt o proteză. Deci este clar că miopia avansează odată cu creșterea copilului. Asta este creșterea fiziologică a dioptriei la miopi. Cât ar trebui să fie anual? Deci părinții cu copii miopi trebuie să se seteze, da, în fiecare an probabil dioptria pe minus va crește cu ceva. Cât este normal și de unde apare anormalitatea Iarăși în ducem creștere? în normalitatea statistică. Normalitatea statistică înseamnă un minus 0,25, minus 0,50, respectiv o jumătate de dioptrie pe an sau la 2 ani. Dar există și normalitatea individuală. Dacă un copilaș la vârsta de 11 ani sau 12 ani, fetiță, are o anumită înălțime și într-un an sau în 6 luni crește cu 7-8 cm, această perioadă este particulară creșterii, alungirii atât a persoanei sau creșterii copilului, cât și a axului anteroposterar al ochiului. Bineînțeles că poate fi o achiziție între ghilimele și de o dioptrie jumate sau 2. Adică copil, dar explicabilă prin creșterea fiziologică. Știu că tu le explici foarte clar părinților ce înseamnă creșterea fiziologică, ce trebuie să îngrijoreze când crește peste o anumită dioptrie. Ce faci ca să stopezi creșterea miopiei? Știu că ai niște metode puțin folosite, nu sunt inventate de tine, dar sunt folosite de tine. Mi-ar fi plăcut să mă dau mare... Și puținii care folosesc metodele dar este adevărat, chiar dacă nu le-am inventat, am crezut. Despre metodele care le folosesc în clinică, propun să discutăm data viitoare, deoarece este un domeniu categoric, este un domeniu foarte interesant.
și destul de vast. În câteva minute mi-ar fi destul de greu. Deci părinții trebuie să știe că sunt metode de stopare a Sunt miopiei. metode. Vom reveni cu un video în care Alexandru vă va explica pe larg ce înseamnă stoparea miopiei. Deci să nu mai aplecați urechea la faptul că nu există metode de stopare a miopiei și că miopia va crește Stopare, și dacă ajunge nu. de la minus și că va ajunge de la minus 1 la minus 7 și nu se poate face nimic. Eu aș vorbi în termeni mai rezervat. Încetenirea, da, o obținem. De multe ori și stoparea, dar întotdeauna evit în a promite niște lucruri foarte certe. Lucrurile și legate de miopie nu depind numai de voința mea și de profesionalismul meu. Depind și de particularitățile anatomice individuale a persoanei, lucruri pe care eu nu le pot anticipa. Bun, importante sunt controalele periodice ca să ne ajungem Important la este să fiți probleme. alături de noi. Ne vedem data viitoare. Și Vom vă dăm discuta informații noi. despre tratamentul și profilaxia progresării miopiei. Rămâneți alături de noi. De curând! Salut!